Și am venit cu partea a doua. Curățenii. Au, au. Au. Țările acolo. Iată, partea a doua. Nu știu când le chinuiem. Și le chinuiem. Și acum, și acum, hai să mergem să vă arătăm un secret al lui Daru, să vedeți ce câine mare are. Acum închid videoclipul și zici câine are. Arătați acolo sus Pintea, leu, adică este foarte mare, Pintea. După este Billy, un câine negru, barac. Avem pe Măriuța. Și acolo unul. Și acolo pe Billy. Și acolo pe Billy. Și hai să mergem la... Și... Cel mai mare. Filmează-mă. Hai să mergem la cel mai mare câine rău, Alie. Și dacă aveți curaj să-l atingeți. Nu trebuie și acolo. Uitați ce frumos e să-l atingeți. De ce E blănos, e blănos, foarte blănos. Și venim mai încolo. Am revenit. Nu știu unde să cățăli. Uite-le. Dari, Dari, Dari! Dari, Dari! Uite, Dari, oare unde? Haide, Dari! Haide! Haide că vine și Dari! Haide! Și vreau să fac un episod frumos și ala răsărit. Frumosul și ala răsărit, frumos. Deci că e întuneric, dar nu e întuneric. Da. Da. Ce faci? Omul păiagăn. Și cred că mâine ai venit cu partea a patra. Bă, stați puțin. Ce faci acolo? Problema e că e apă aici. Unde? Ai, aici. Nu conduc calul, cam cal. De asta. Îi dau apa pe tine. Hai să mergem la răț. Hai să mergem. Am repede. Uite că plec spector. Mamă, s-a băgat așa cu apă. S-a băgat așa cu apă. Apă în apă. Dacă vrei să dați un like, subscribe. Ia! S-a băgat și-a prins un pește mare. S-a mâncat. S-a mâncat. Mă! Ia uite-le. Frumoasă. Frumoasă tare. Că glumă. Frumoasă.